3:6. Și dacă Evanghelia noastră este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeul, veacului acestuia, ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei slavei lui Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. Căci noi nu ne propovăduim pe noi înșine, ci pe Domnul Hristos Isus. Noi suntem robii voștri pentru Isus. Căci Dumnezeu, care a zis să lumineze lumina din întuneric, ne-a luminat inimile, pentru ca să facem să strălucească lumina cunoștinței slavei lui Dumnezeu pe fața lui Isus Hristos. Din nou vă invităm să aveți curajul să răsfoiți Scriptura, să o deschideți și să lăsați mintea dumneavoastră să fie umplută de Cuvântul lui Dumnezeu. Nu cred că există o experiență mai frumoasă în viață decât atunci când simți cu putere Cuvântul lui Dumnezeu în sufletul tău. Pentru asta subiectul este lupta pentru minte și cineva ar spune, dacă cineva îți domină mintea, te domină total. Între cei doi mari actori, Hristos sau diavolul, pe cine ați dori să vă domine? Cine ați dori să fie cel care conduce viața voastră? Aș vrea să vă invit să medităm la această întrebare împreună. Ce înseamnă o minte necredincioasă? O minte oarbă, din punct de vedere al Scripturii. Conceptul de orbire spirituală este strâns legat de modul în care este înțeles Cuvântul lui Dumnezeu și modul în care este asimilat. De ce? E foarte ușor să citești, dar ceea ce citești practic intră în laboratorul sufletului. Bătălia pentru om se dă în a-i câștiga mintea. Pentru că noi, ceea ce gândim, ceea ce suntem, aia suntem. Asta spunea un mare învățat. Dacă gândim ceea ce dorește Dumnezeu să gândim, atunci înseamnă că suntem copii al lui Dumnezeu, cu o minte orientată spre lucrurile lui Dumnezeu. Dacă nu gândim ceea ce dorește Dumnezeu să gândim, înseamnă că am pierdut bătălia pentru sufletul nostru. De aceea, lupta dintre Satana și Hristos este pentru mintea omului, pentru că acolo se plămădesc toate deciziile noastre. Mintea umană este cea mai complexă mașinărie cunoscută vreodată. Dacă omul nu găsește sensul unei idei, unei probleme, mintea lui va croi unul. De aceea este foarte important să rămânem lângă Dumnezeu și lângă adevărul Său. Versetele 4, 5, 9 și 14. În el era viața și viața era lumina oamenilor. Lumina luminează în întuneric și întunericul n-a biruit-o. Lumina aceasta este adevărata lumină, care luminează pe orice om venind în lume. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Și noi am primit slava lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Din punct de vedere spiritual, orbire înseamnă să ai ceva în fața ochilor, să se vadă clar, de exemplu, Iisus Hristos în mijlocul fariseilor, Iisus Hristos, mântuitorul oamenilor în națiunea iudaică din vremea lui, între contemporanii lui, am putea spune chiar în familia lui. Iar oamenii nu văd, nu observă, nu-și dau seama că Mântuitorul este acolo cu ei. Cum se deschid ochii oamenilor ca să priceapă din punct de vedere spiritual o anumită realitate? Cu permisiunea dumneavoastră aș vrea să încep puțin în sens invers, cum se închid ochii oamenilor, ca să vedem apoi cum se deschid. Știți cum se închid ochii oamenilor? Și ați făcut referire la farisei. Cine erau farisei? Oamenii învățați ai poporului, cei care trebuiau să conducă poporul din cuvântul lui Dumnezeu. Dar atunci când adevărul autentic nu răspunde nevoilor mele și a așteptărilor mele și a intereselor mele, atunci se produce orbirea spirituală. Când planurile și gândurile mele nu se intersectează cu planurile și adevărurile lui Dumnezeu, atunci se produce orbirea spirituală. Cum se produce iluminarea?
prin zdrobirea sufletului și recunoașterea incapacității minții noastre, care, deși este atât de complexă, cum spunea Hoini, este totuși limitată în raport cu gândirea lui Dumnezeu. Prin recunoașterea dependenței de Dumnezeu și a nevredniciei omului în raport cu lucrurile lui Dumnezeu, se poate ajunge de la orbire spirituală la iluminare spirituală. Isus nu a fost recunoscut de către ai săi, de către cei cu care a venit în contact, pentru că oamenii au avut prejudecăți, oamenii au avut alte așteptări. Ei și-l imaginau pe Isus ca și rege. Ori Isus s-a născut și a trăit total diferit față de cum oamenii ar fi așteptat. Și poate tocmai aceste așteptări ale minții noastre limitate pe care le avem ne face să fim orbi și să nu vedem adevărata lumină. A fi sincer, a dori să deschizi cuvântul lui Dumnezeu pentru a fi luminat, pentru a ieși din întuneric, a te lega de Dumnezeu prin credință, a avea interesul cel mai mare, acela de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Acestea sunt lucruri esențiale atunci când deschizi Scriptura. Deschide-o cu curaj și lasă sinceritatea inimii și lasă-L pe Dumnezeul care a inspirat-o să te călăuzească pe drumul luminii.